Frumoși mei scorpioni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru voi, mesaje bonus pentru luna iulie, valabile, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în scorpion. Începem primele 3 mesaje pentru voi, să vedem care sunt. Ok, ne oprim. Primul mesaj, autovalorare. A renunța la ceva, a da drumul, let it go, cumva, a unei situații, eveniment, persoană, gânduri, poate să fie orice, ce te trage în jos. Vedem aici în această fotografie o persoană care încearcă, pare că dansează, pare că se levează, da, urcă, și aceste mâini obscure care încearcă să o agațe și hai să fim imaginativi, să o tragă în jos. Așadar, tot ceea ce te trage în jos, fie că sunt gândurile tale, evenimente, persoane, nu știu, trecutul, habar n-am, tot ce simți tu că te trage la vale, let it go, dă-i drumul, dă-le drumul acelor lucruri. Valorează-te mai mult, pune focusul pe tine, autovalorare, da? Pune focusul pe ceea ce ești tu, pe puritate, îmi vine să spun, pe puritatea ta, nu pe ceea ce este urât, negativ, nu știu, și te trage în jos. Foarte interesante mesaje. Mai departe. Pierderea puterii. Așa nu faci decât să-ți pierzi puterea. Nici nu am altceva de zis. Deci dacă tu vrei să rămâi în continuare, așa cum are nevoie un scorpion, să rămână în controlul propriei vieți, să rămână cu toate că scorpionul trebuie să învețe să dea drumul controlului, este vorba despre puterea personală a fiecăruia dintre noi. Fiecare dintre noi avem nevoie să avem un cert control, autocontrol, tu ești șeful autocontrolului, da? Însă, cu cât susții în viața ta acele lucruri care te trag în jos, nu mai repet care sunt, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit, voi știți ce vă trage în jos, cu atât mai mult îți pierzi această putere personală. Și de aia simt că e nevoie de un autocontrol a acelor lucruri care te împiedică să te conectezi cu puritatea ta sau cu partea ta de lumină. Da. Probabil că e focusul în această perioadă sau începând de acum, de ce nu? Focusul este pe tine și pe a renunța, a da drumul acelor lucruri care te fac de fapt să-ți pierzi puterea personală. E o chestiune de autocontrol. Eu simt că da. De-aia și insist aici în capul meu cuvântul autocontrol. La capătul cărților, turnul, din nou vorbim despre dezlipire, despre cum se numește, detașare, despre renunțare, da. Turnul vine cu trezire, e momentul să observi cu adevărat, să te deschizi, da, cu adevărat și să observi tot ceea ce te trage în jos și să schimbi focusul pe ceea ce e valoros în tine și să te valorezi. Focusul este valorează-te sau valorează-ți partea de lumină și scoate-o la suprafață. Tot ceea ce te trage în jos, renunță la ele, da, la acele lucruri, ca să-ți recuperezi din nou puterea. Pentru că în momentul de față nu ești în putere personală. Foarte, foarte tare. Hai să vedem mai departe alte mesaje. Ok. Poate vă întrebați de ce amestec atât cărțile. Nu știu, eu oricum pregătesc cărțile dinainte. Când cer alte mesaje,
le amestec și până nu simt că, nu știu, ceva în mine îmi spune gata, acum aici te oprești din amestecat, nu mă opresc. Câteodată amestec mai mult, câteodată mai puțin, na, asta e, eu fac ceea ce simt. Cavalerul de bâte. Uneori trebuie să fii dispus să încalci puțin regulile. Un mesaj interesant pentru voi. Problema cu Scorpionul este că Scorpionul e foarte sincer. Că vibrează într-o energie negativă sau când vibrează pe negativ, Scorpionul poate fi destructiv și inclusiv autodestructiv, da? Poate încălca regulile într-un mod urât, însă când Scorpionul vibrează pe energie pură, să spunem așa, este foarte sincer și își autoimpune să nu încalce regulile. Și aici ți se spune că e bine câteodată sau trebuie să fii dispus să încalci anumite reguli. Ce reguli ai tu? Pentru că până la urmă și la coadă fiecare dintre noi ne ghidăm după anumite reguli, așa cum am fost crescuți, așa cum ne-am autoeducat de-a lungul vieții. Care sunt regulile după care tu te ghidezi și pe care probabil ți-ai impus să nu le încalci niciodată, da? Aici ți se spune că ar trebui să fii dispus să încalci anumite reguli, că sunt ale tale, că sunt impuse de alții. Cumva trebuie să ieși din context, dintr-un context trebuie să ieși. Pentru unii dintre voi, nu cred că e pentru toată lumea mesajul ăsta. Împăratul. Să fii o autoritate în viața ta, în propria viață, implică multă responsabilitate. Aici avem mesajul responsabilității. Dacă tu vrei să fii acea persoană, eu vreau acum să fac o analogie între Scorpion și cuvântul putere. Când vorbim despre Scorpion, primul cuvânt care ar trebui să ne vină în cap este putere. Și nu mă refer doar la putere personală, mă refer la putere în general. Sunt extrem de puternici Scorpionii din toate punctele de vedere, și fizic, și psihic, și emoțional, chiar dacă sunt un semn de apă. Însă, hai să spunem așa, mă leg din nou de partea obscură a Scorpionului sau de partea de întuneric, dacă vrei, este controlul. Da. Știu că mai devreme am vorbit despre control pe pozitiv, însă am zis și pe negativ. Când din partea obscură Scorpionul are nevoie de control, pentru că împăratul înseamnă control. Împăratul înseamnă putere, împăratul înseamnă structură, împăratul înseamnă bază, înseamnă responsabilitate, disciplină. Și aici vorbim despre, este autoritate, da? Și aici vorbim despre nevoia unora dintre voi, probabil, că de-aia e și mesajul ăsta, nevoia unora dintre voi este să rămâneți în continuare pe poziție de autoritate undeva, într-un grup, nu știu, în viața ta, nu știu, să fii respectat, pentru că împăratul este respectat, bineînțeles. Însă mesajul zice că tu vrei să fii în continuare o autoritate în viața ta, trebuie să te responsabilizezi de acest lucru sau de multe alte lucruri. Nu putem să cerem să fim respectați doar pentru că
hai să spunem așa, respectați ca autoritate, nu ca persoane. Ca persoane, fiecare dintre noi, prin simplul fapt că ne-am născut, avem dreptul să fim respectați. Însă, ca autoritate, ce înseamnă autoritate? Nu știu, poate ești un șef, poate ești un, nu știu, un soț, o soție, o mamă, da, sau, mă rog, părinți, poate sunteți, nu știu, avocați, medici, habar n-am, nu contează, figuri de autoritate. Când vorbim de figuri de autoritate, știm cu toții ce înseamnă, cine nu știe, să caute în dicționar. Însă, vorbim despre, dacă tu vrei să fii o autoritate, trebuie neapărat, adică acest lucru, autoritatea, respectul autorității înseamnă, implică multă responsabilitate. Cât te responsabilizezi de această energie de autoritate. Pentru că una este să fii tiran, împăratul poate fi tiran, doar pentru că eu vreau să fiu respectat, pentru că eu sunt cine sunt, și una este să fii o figură de autoritate care să-i conducă pe ceilalți, împăratul este un conducător, care să-i conducă pe ceilalți prin arătându-le ce înseamnă cu adevărat responsabilitate. Să te responsabilizezi de grupul respectiv de persoane în cazul în care ești un șef, nu dând cu pumnul masă și începând să zici tu de mâine nu mai vii la muncă, bla bla, chestii de genul, ci luând acele persoane și arătându-le ce înseamnă să-și asume propria responsabilitate asupra actelor sale. Așadar, aici vorbim despre ok. Dacă tu cauți, insist, să-ți recuperezi puterea pe care ai pierdut-o, ai nevoie să devii din nou conștient de faptul că trebuie să-ți asumi niște responsabilități. Nu poți să ceri să fii respectat sau autoritate dacă tu ești, hai să spunem așa, încă într-o energie care poate negativă sau care te trage în jos. Nu poți să fii o autoritate dacă nu te responsabilizezi de să dai drumul acelor lucruri, persoane, situații, evenimente care te trag în jos, gânduri care te trag în jos. Nu poți să te numești o autoritate sau să zici că ai putere personală, să hotărăști pentru tine cum vrei să trăiești viața dacă încă te lași influențat de alte lucruri, da? Nimic nu se face cu tiranie, nimic nu se obține cu tiranie, cu impunere, nimic nu se obține cu fără lumină, nimic nu se obține fără respect de sine, iubire de sine, nu știu, numește cum vrei tu. Nimic nu se obține până când nu știm la ce trebuie să renunțăm. Nimic nu se obține până nu ne trezim și ne dăm seama că de fapt, poate, acea nevoie de control despre care vorbeam este ceea ce probabil mă trage foarte tare la fond. Uneori trebuie să fii dispus să încalci puțin regulile. După cum am spus mai devreme, regulile sunt ale tale sau nu. Împăratul poate fi energia de autoritate care să te ajute să încalci acele reguli. Împăratul poate fi acea energie care să-ți arate că dacă regulile sunt ale tale, cele care te trag în jos, să zicem, tu trebuie să te autoresponsabilizezi și să te disciplinezi, pentru că de-aia împăratul arată, implică o energie de disciplină, să te disciplinezi pentru a putea scăpa
de toate. De toate lucrurile negative, mie vine să spun, din capul tău, din jurul tău, persoane negative, nu știu, tot ce te duce către această latură negativă. Pentru că începem cu o carte de lumină. Prima carte a fost de lumină. Autovalorare, adică cât de mult te valorezi, îndreaptă, te pune focusul pe valoarea ta, dar nu pe acea... Acum, eu nu vreau să intru în polemici, însă cei care sunteți așa plini de energie din asta tiranică, mare grijă. Căutați-vă lumina din voi, dragii mei, pentru că nu vă duce nicăieri aici. Îți pierzi din ce în ce mai mult puterea. Cam asta e ceea ce pot să spun, nu pot să zic mai mult. 9 de monede, din nou cartea respectului de sine, mare atenție, da? 9 de monede în tarotul universal este un card care ne arată respectul de sine. Vine cu următorul mesaj. Ia o pauză și savurează rezultatele succeselor tale. Când nu suntem în putere personală luminoasă, să zicem așa, și suntem poate, de ce nu, în acea putere autoritară a împăratului, tiranică, să spunem așa, nu putem să vedem sau să savurăm, cum zice acest mesaj, rezultatele succeselor noastre. Nu putem. Sau dacă o facem din ego. Cine sunt eu? Păi tu știi cine sunt eu, știți aceste fraze în general, da? Tu știi alu cine sunt eu, mă? Da, cam așa. Știu eu, mie îmi place să glumesc, să încercăm să nu luăm lucrurile atât de tragic, însă aici e vorba despre această atitudine, da? Pentru cei care încălcați regulile de prea multe ori și sunteți așa tiranici și nu vă dați seama, nu știu cât respect de sine credeți voi că aveți și nu știu cât de mult credeți că sunteți respectați în jurul vostru. Poate că aici tu crezi că te iubești și tu crezi că ești, nu știu, cel mai tare din parcare, însă aici vedem faptul că din ce în ce te duci mai la fund. Asta așa, pentru cei care sunteți în această energie de cine mi eu. Însă, pentru cei care aveți nevoie să vă recuperați puterea, dacă voi reușiți să ajungeți să integrați într-un mod pozitiv ceea ce am spus despre energia împăratului pe pozitiv, da? Și să îți încalci acele reguli și să renunți la ceea ce te trage în jos, fie persoane, evenimente, gânduri de ale tale trecut, nu contează, și reușești să te așezi așa într-un spațiu de liniște în care să evaluezi un pic tot ceea ce ai, da, să savurezi acele câștiguri sau, mă rog, succese pe care le-ai avut și să ajungi într-adevăr să te vezi ca fiind mândru de tine. Și de aici încolo vezi tu ce faci. Însă trebuie să ajungi în acest punct ca să reușești să-ți recuperezi puterea personală, da? La capătul cărților, împărăteasa. Dragii mei, există frumusețe în fiecare experiență, ne spune împărăteasa. Fiecare dintre noi hotărâm dacă vrem să vedem paharul pe jumătate plin sau paharul pe jumătate gol. Dacă încă te mai trag în jos multe lucruri care te fac de fapt să-ți pierzi puterea personală, este pentru că tu le dai voie. Împăratul vine să spună că tu trebuie să pui piciorul în prag, să te disciplinezi ca să poți să scapi de toate acele lucruri care de fapt nu te lasă să vezi cât de mare valoare personală ai și nu te lasă să vezi nimic frumos sau cel puțin să nu vezi frumusețea din toate acele evenimente care vezi, Doamne, ce urâtă a fost viața mea. Cam asta e, eu nu pot spune mai mult. Ne întoarcem din nou, din câte observ, nu este o etalare urâtă, atenție, nu e o etalare, să zicem, negativă, este o etalare sau mesajele sunt special pentru anumiți
scorpioni, nu sunt mesajele pentru toți scorpionii, nu toți scorpionii trec prin um, au nevoie să asculte aceste mesaje, sunt doar pentru cei care încă nu sunt capabili să vadă cât de urâtă a fost viața cu ei. Atât, nu pentru alți scorpioni cărora le merge bine și mă bucur, dragii mei, pentru că știu că pe acest canal avem și scorpioni care sunt extrem de lucrați, care au muncit foarte mult cu ei și care în momentul de față sunt super ok. Nu am mesaje pentru voi, sau cel puțin nu acum, aici, în aceste cărți. Hai să vedem mai departe, poate totuși vedem alte mesaje și pentru ceilalți. Ok, s-a întors o carte care ne vorbește despre suflet pereche. Foarte interesant. Sau mă rog, suflet geamăn aici pune. Codependență. Wow! Și foarte curând. La capătul cărților contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Eu aș spune contemplează-ți întreaga viață cu optimism, indiferent că vorbim aici de contextul iubire. Pentru cei care aveți o relație, aș spune că probabil, da, v-ați întâlnit sufletul pereche, însă codependență, următorul mesaj e codependență. Ajungeți sau ați devenit dependenți unul de celălalt. S-a creat o legătură care, aș spune, nu că nu e sănătoasă, este foarte ok să fim codependenți, însă să nu fie în extremă. Este inevitabil să nu devenim dependenți de partenerul de viață dacă suntem pe aceeași undă, dacă suntem ok. Trebuie doar să observăm dacă această codependență ne afectează relația sau nu. Pentru că acest mesaj de codependență spune că dependența emoțională afectează sau îți afectează viața amoroasă. Ori tu, ori celălalt aici, sunteți dependenți emoțional de celălalt. Și când vorbim despre dependență emoțională în extremă sau pe negativ, să spunem așa, vorbim despre nevoia de control, gelozie, probabil, nu știu, știți cum e, posesivitatea aia nebună, cauți prin telefoane, mamă, te apucă dramele și crizele. Și aici e vorba despre a observa dacă sunteți sau nu în acest context. Mesajul foarte curând vine cu următorul submesaj, să-l numim așa, și spune așa: decide cu exactitate ce îți dorești de la această relație, da? Aici la asta se referă, pentru a putea ajunge la tine cât mai repede posibil. Ce vrei de la această relație? Pentru că dacă vorbim despre o relație de codependență sau de dependență emoțională între voi, în care a intervenit posesivitatea, gelozia, controlul, drama, bla bla bla, ce vrei de la relația asta? Ce vrei de la partenerul ăsta? Ești lângă persoana potrivită. Da? E sufletul tău geamăn. Sunteți gemeni, sunteți la fel. Poate amândoi sunteți așa. Mergeți și faceți terapie, dragii mei. Faceți ceva să scăpați de aceste lucruri, pentru că dacă mă iau după restul cărților, relația voastră pierde putere, fiecare dintre voi vă pierdeți energia controlându-l pe celălalt și relația se duce la fund. La capătul cărților avem contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Gândirea pozitivă și încrederea îți aduc
înapoi iubirea, într-un fel sau altul. Când vorbim despre gândire pozitivă, am început cu o carte luminoasă, insist, eu nu pot să rămân doar la aceste mesaje. Da? Când începem cu o carte luminoasă care ne vorbește despre valoarea de sine sau, mă rog, autovalorarea și gândirea pozitivă, este cum gândești pozitiv despre tine, cum gândești pozitiv despre partenerul de viață și cum gândești pozitiv despre relația voastră. Sau mai bine zis, întreabă-te cum gândești despre tine, ce gândești despre tine, ce gândești despre partener, ce crezi tu despre relația voastră. Încrederea se poate referi la cât de mult respect ai tu față de tine, cât de mult respect ai față de partener, cât de mult respect ai față de această relație. Când o să ajungi să gândești pozitiv despre tine, să crezi în tine, să te respecti și să respecti pe celălalt, să-ți respecti relația, să existe reciprocitate în ceea ce înseamnă încredere, iubire, valorare sau respect sau numește-l cum vrei tu, da? Atunci nu va mai exista codependență, va exista cu adevărat iubire. Nu ai nevoie să te agăți de nimeni, n-ai nevoie să te agăți, să-l tragi în jos și pe celălalt sau să vă trageți în jos unul pe celălalt prin acele, nu știu, vezi, împăratul din nou. Deci eu n-am cum, pentru că eu trebuie să văd tot contextul cărților ca să fac o interpretare. Nu pot să fac interpretarea pe bucăți. Nu pot. Cu toate că mesajele sunt de la alte tipuri de cărți, da? Alte oracole. Împăratul ne arată acea figură de autoritate despre care vorbeam. Dăm cu pumnul în masă, ne dăm cu tigăile în cap aici pentru că vrem neapărat să fim, nu știu, în control. Vrem să te ținem controlul. Tu vrei să te ții controlul, el vrea să te țină controlul sau, mă rog, viceversa, nu contează. Până nu introduceți cu adevărat respectul, încrederea, gândurile sau modul în care gândești despre partener, despre tine și despre relația asta aș spune că nu se poate schimba în cazul în care există, bineînțeles, acest gen de nevoie de control. Acum, nu toată lumea trece prin așa ceva. Aș spune că alții dintre voi, atenție să nu fie probleme cu dependențele de alte naturi, să zicem așa, de altă natură. Dependența poate fi, știm cu toți ce înseamnă dependență. Că e dependență de alcool, că e dependență de droguri, că e dependență de altceva care îți afectează relația. Sunteți lângă persoana potrivită? Da. Se poate schimba ceva atunci când tu decizi cu adevărat ce vrei de la relație sau de la partener. Când tu știi că nu poți să stai lângă o persoană care, nu știu, se droghează sau bea sau e violentă, ești cumpăratul, da? Ce crezi că se poate schimba dacă tu nu iei decizie, dacă tu nu ești hotărât cum vrei să trăiești în viața asta? Dacă tu nu știi cu exactitate dacă te iubești sau nu, da? Dacă te valorezi sau nu, sau dacă ești valorat în relație. Sufletul geaman sau sufletul pereche sau cum vreți să-l numiți, nu este neapărat o persoană sau nu reprezintă o persoană cu care tu neapărat trebuie să fii fericit sau cu care neapărat trebuie să stai toată viața ta. Nu. Sufletul geaman sau sufletul pereche este o energie sau este o persoană o energie care se încarnează într-o persoană, dacă vrei,
cu care tu ai avut un contract almic, încep să vorbesc în spaniolă, un contract sufletesc înainte să te încarnezi și în contractul pe care l-ați semnat acum nu știu câte secole, ați hotărât ca în această viață să veniți să experimentați împreună anumite experiențe. Da, știu că n-a sunat corect gramatical, însă asta nu înseamnă că acel contract, pentru că nu ne aducem aminte ce am semnat, nu înseamnă că va fi minunată viața alături de această persoană. Nu, dimpotrivă. Atunci când vorbim despre suflete gemene, atât eu cât și tu, prin evenimentele sau experiențele pe care le trăim împreună, avem de învățat. Și eu și tu. Tu mi-arăți mie ceva, eu îți arăt ție ceva. Ăsta e rolul sufletelor. Gemene, pereche și așa mai departe. Ești lângă persoana potrivită pentru tine? Da. Ca să ce? Ca să te, probabil, să-ți arate că ești o persoană dependentă emoțional de partener și o persoană indecisă, care nu știe, domne, dacă nu știe ce vrea cu adevărat sau nu știe cum vrea cu adevărat să trăiască. Insist, nu e pentru toată lumea această etalare. Nu e pentru toți scorpionii, vreau să zic. Așadar, această persoană te poate face, ori tu pe ea sau ea pe tine, te poate face să muncești cu tine cu adevărat, să-ți recuperezi, să te oblige prin trăirile sau evenimentele pe care se produc între voi doi, să te oblige să înveți să dai drumul, să înveți să rupi, să înveți să renunți, să înveți să-ți recuperezi puterea personală, să înveți să fii o persoană autoritară când trebuie să fii, responsabilă pentru propria viață, să fii persoana care să își încalce acele reguli care și le-a impus sau care le-a impus societatea nu contează și să îți arate cum să te așezi așa frumos și să zici sunt mândră de mine că am știut să mă repun pe picioare. Și mulțumesc, Doamne, da, aici cu împărăteasa, mulțumesc, Doamne, iau ce a fost frumos din această relație și mulțumesc, sunt recunoscătoare pentru ceea ce îmi arată această persoană ca eu să pot să devin, să-mi recuperez acea putere personală. Să devin mai pozitiv și să cred în mine. Ce să zic? Foarte tare, foarte tare. Pentru cei singuri, vouă, dragii mei, vi se spune că foarte curând va apărea în viața voastră o persoană cu care probabil și voi aveți un contract semnat undeva. Însă această persoană poate veni ea. Doar ea poate veni cu acest bagaj de codependență. Dacă nu, dacă a apărut deja această persoană în viața unora dintre voi, e posibil să se fi instalat deja între voi un soi de dependență emoțională pe care deocamdată nu o detectați, cu toate că e ciudat pentru un scorpion să nu detecteze, însă este vorba despre a pune focusul pe tine, așa cum am spus. Dacă vezi că s-a instalat sau dacă în următoarea perioadă când tu vei cunoaște această persoană, vezi că se instalează foarte repede această codependență și vezi că te bruiază, îmi vine să spun, de la persoana ta, ca și cum, eu nu mai pot să mă centrez pe mine, nu mă mai văd pe mine cum mă vedeam înainte, nu știu, habar n-am, da? Pentru că aici e vorba despre autovalorare. Ceva se întâmplă în mine, în viața mea, de când am cunoscut persoana asta. Aici e vorba despre, ok, când observi aceste lucruri, că încet, această persoană te face să-ți
pierzi autostima, te face să, nu știu, poate te gelozește, te posedează sau nu e posesiv, da? Te controlează, hai să zicem. Sau poate tu ești, atenție, acum eu ce să zic, încercați să vedeți care sunt, dacă e despre voi sau dacă va fi despre cealaltă persoană. În momentul în care observi toate aceste lucruri, e ca și cum automat în mintea ta trebuie să existe această întrebare. Vreau eu să trăiesc așa? Îmi place cum arată acum viața mea în relația asta? Întrebare întrebătoare pentru scorpionii singuri. În cazul în care deja există acest gen de relații, tot ceea ce am spus, mă rog, dacă există acest gen de persoană pe care ai cunoscut-o recent, ascultați ce am zis la cei care au o relație deja. Pentru că poate să fie foarte, foarte valabilă și pentru voi. Dacă nu, aveți grijă la semnalele care prin comportamentul acestei persoane care fac să vă pierdeți din ce în ce mai mult puterea personală și autostima. Da, hai să vedem alte mesaje pentru voi. Cred că o să iasă de o oră video ăsta. Avem porumbelul, pace și seninătate pentru voi. Avem muntele, obstacole, însă obstacole care pot fi depășite. Și avem calul, libertate și acțiune. Dragii mei, foarte interesant. Avem ochiul, invidie și protecție. Acum, ce să zic? Invidia nu neapărat aici că e vorba de faptul că ești invidiat sau că tu invidiezi. E vorba despre, mie vine să spun aici, ochiul ne arată, uite-te un pic cum decurge sau cum a decurs viața ta în ultimul an, ultimile luni, de ce nu? Fiecare cu unde vrea să spună ochiul, da? Și vezi dacă în viața ta există pace, liniște, calm sau există obstacole care încă nu le-ai învins, nu le-ai trecut, pentru că tu ai libertatea să acționezi. Doar eu, fiecare dintre noi hotărâm pentru viața noastră, da? Cum vrem să trăim. Așadar, aș spune că nu simt aici că e vorba despre invidie sau că ar trebui să te protejezi, ci mai repede de deschis ochii. De ce spun asta? Pentru că am cărți care să-mi întărească intuiția de a spune deschide ochii. Deschide ochii și vezi la ce trebuie să renunți, ce te trage în jos și te face să-ți pierzi puterea. Și mai am și turnul aici care îmi spune dă drumul, renunță, trezește-te, iluminează-te și pune focusul pe tine. Da? Eu de-aia întotdeauna citesc tot contextul etalării. Așadar, acestea fiind spuse, mai extragem 3 cărți din acest oracol și încheiem citatul. Bun, hai să vedem alte mesaje pentru scorpioni. Phoenix, pasărea Phoenix aici. Nu e vorba de renaștere, aici e vorba despre o întrebare pentru tine. Cum ți se pare acest final fericit? Aici avem imaginea unei persoane răzvrătite, a tot ieșit acest card în această lună, la mai multe zodii. Cum ți se pare acest final fericit? Ești răzvrătit dacă se termină sau dacă tu hotărăști să termini, să renunți să termini ce? Inclusiv aici vorbim despre, cum am spus la început, da?
renunță la tot ceea ce te trage în jos, că sunt persoane, că sunt gândurile tale, că e un trecut, că e persoana iubită, că nu contează cine e, că ești tu singur, că te duci așa, te trage în jos ego-ul tău care te face să fii un tiran, poate te înfurii. În principiu te înfurii și zici, da, de ce? Da? Aici am imaginea acestei persoane furioase. A citit cartea asta, nu-i place cum s-a terminat povestea și zice, de ce, Doamne? Cum adică? Da? Întreabă-te. De ce ești furios dacă s-ar termina? De ce ești furios dacă ai renunța? De ce? Ce te face să ai aceste sentimente de răzvrătire? Sau poate că pur și simplu trebuie să te răzvrătești împotriva acelor lucruri care, cu adevărat, te duc la vale. Ce-ar fi să te răzvrătești? Pentru că finalul pentru tine nu este fericit. Finalul este pierderea puterii, ca să ne înțelegem, da? Vrei să rămâi în continuare aici, ca și cum vrei să rămâi în continuare să-ți pierzi puterea personală sau preferi să te focusezi pe tine? Ce-ar fi să te ridici tu așa, răzvrătit și să zici, basta, nu mai vreau din astea, vreau să fiu ok? Ce zici? Aripi. Nu ai avut niciodată nevoie de aripi ca să zbori. Aici vorbim despre faptul că nimic nu te poate ține pe loc. S-a așezat acest card sub această coloană în care am scos aceste cărți. Avem aceeași imagine. Aici ceva o trage în jos pe această persoană, aici nu. Și aici se confirmă că nu ai nevoie de nimeni, mai ales de nimeni și nimic, inclusiv gânduri, care să te tragă în jos. Tu poți să ajungi cât de departe alegi să ajungi. Atenție, pentru că aici este despre alegere. Tu ai libertatea de alegere. Decide exact ceea ce vrei ca să ajungă cât mai curând la tine. Ce vrei să spun mai mult? Și avem biblioteca, foarte tare. Acest card îmi place la nebunie, pentru că mesajul este următorul. Preia controlul propriei tale povești. Povești, nu povestea pe care o trăiești de iubire, nu povestea, nu știu, pe care ai citit-o și nu-ți place finalul, ci povestea care este în capul tău. Avem o mână cu niște ațe care, practic, e ca și cum această persoană este păpușă în mâinile acelei povești. De-aia vorbim aici despre bibliotecă. Tot ceea ce zace în capul tău, în capul nostru, mintea noastră, acționează cum? Prin cunoaștere sau prin, nu știu, cărțile pe care le-am citit, ce vedem la televizor, toate poveștile pe care le facem în capul nostru sau mintea noastră le creează, da? Că noi nu le facem intenționat, le creează mintea noastră, toate gândurile care formează fraze, vin din tot ceea ce noi vedem, citim, credem și așa mai departe. Ajungem la un moment dat ca mintea noastră să preia controlul asupra propriei noastre vieți. Și în ce putem să ajungem? Ce evenimente putem să ajungem să trăim? Astea despre care vorbeam. Tiranie, pierderea puterii, indecizie, frică, de ce nu? Codependență, obstacole, preia controlul asupra minții tale și asupra gândurilor, asupra poveștii pe care tu ți-ai detaliat așa în capul tău.
Nu degeaba e și cavalerul de bâte care spune uneori trebuie să fii dispus să încalci regulile. Acum se înțelege. Ție frică, nu ție, unora dintre voi, atenție, cei care știți că sunteți în aceste stări. Ție frică că nu o să se termine, hai să spunem așa, cumva nu o să ajungi unde tu îți dorești să ajungi. De-aia nu e decizia deocamdată. Ți-e frică să nu dai greș. Eu asta înțeleg. Ți-e frică să-ți iei zborul? Nu mă refer fizic, ci mă refer să te desprinzi, cu toate că știi că te trage în jos ceea ce ai în viața ta în momentul de față. Și de-aia ești practic o marionetă a propriului ego, a propriei minți și așa mai departe. La capătul cărților avem nu căuta aprobarea nimănui. Nu știu dacă e vorba de aprobarea nimănui. Acum depinde de regulile fiecăruia dintre voi. Pentru că pot fi persoane religioase sau, mă rog, care au foarte bine inculcat religia în mintea lor și să zică, doamne, dacă m-am căsătorit, ca să nu zic măritat sau însurat, trebuie să rămân acolo pentru că asta e, da? E pentru toată viața, până la atunci bătrânesc sau până când moartea ne va despărți. Aștepți tu, da? Aștepți tu aprobarea cuiva care să zică faci bine dacă te desparți de persoana asta controlatoare, posesivă. Faci bine? Sau poate are probleme cu drogurile, alcoolul și alte chestii? Sau cu mâncarea, că și mâncarea e un drog până la urmă, da? Ai nevoie de cineva care să-ți confirme, da, faci bine ce faci? Tu știi care sunt regulile, tu știi de ce ești practic o marionetă în mâna minții tale, îmi vine să zic. Da? Nu ai de ce să cauți aprobarea nimănui. Începe cu tine, pune focusul pe tine, nu pot să spun altceva. Așteptări aici, avem și cuvântul așteptări. Mie vine să te întreb, cât de mult vrei să mai aștepți? Cât mai aștepți să se schimbe ceva? Nimic nu se poate schimba dacă noi nu punem aici fermitate, da, împăratul, nu punem piciorul în prag și nu luăm decizii și nu știm ce vrem. Nimic nu se poate schimba, putem să stăm 1000 de ani, să avem o viață de 1000 de ani și în 1000 de ani să nu faci nimic, nu se va schimba. Puteți să ziceți ce vreți voi. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Deschide ochiul. Deschide ochiul și pune focusul pe tine. Ca să poți să te dezlegi odată de ceea ce te trage în jos și nu te lasă să să-ți cunoști valoarea. Mie vine să spun 9 de monede, autovalorare, avem mesaje care ne duc înapoi către tine. Nu pot să zic altceva. Vă pup, vă iubesc, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Ciao!